Pepe a oferit prima reacție după ce Cosmin Seleș a afirmat că nu știe să citească prompterul. Vorbele au fost spuse în emisiunea lui Cătălin Măruță. În timpul provocării sosurilor picante de umită spui tot sau ți-a gura foc, Cosmin Seleș a fost întrebat ce îl enervează cel mai tare la Pepe. Sub pretextul că a fost la cârma emisiunii Te cunosc de undeva, timp de 17 sezoane, și este cumva îndreptățit să-i semnaleze stângăciile, actorul a simțit nevoia să puncteze faptul că Pepe nu știe să citească prompterul. Reamintim că locul lui Seleș în emisiunea de la Antena 1 a fost ocupat de cântărețul și prietenul lui, Pepe. Cântărețul și actualul prezentator de la Te cunosc de undeva a mărturisit că i-a fost destul de greu să accepte provocarea de a prezenta show-ul alături de Alina Pușcaș. Totodată, prima persoană cu care a simțit nevoia să se sfătuiască a fost chiar Cosmin Seleș. În ciuda afirmațiilor pe care actorul le-a făcut, cei doi au o relație destul de apropiată, mi-a fost însă greu să vin în proiect ca prezentator. Mai ales că Seleș mi-e prieten. Înainte cu două săptămâni să mi se propună să fiu prezentator, Seleș a fost la mine la concert online. Iar noi am avut întotdeauna, și acum, o relație foarte bună. Și primul om pe care l-am sunat, când mi s-a propus, a fost Cosmin și am vorbit cu el, i-am spus ce mi-au propus, era la modul de bârfă. Mi-a spus, du-te Gogule, că eu nu mă mai duc. Noi tocmai vorbiserăm și îmi zicea că nu mai vrea nici în ruptul capului. Pentru că el deja a semnat în altă parte, el nu mai credea că poate să meargă în proiectul Te cunosc de undeva. Chiar dacă i s-a propus. Și într-adevăr, i s-a propus, dar el a refuzat. Nu-și mai dorea, voia altceva, prezentator sau concurent. E la fel de serioasă treaba în toate pozițiile. E mai greu, cred, concurent. Mai greu mi-a fost în primul sezon, ca prezentator. Oamenii se obișnuiseră, evident, cu Seleș. Dar oricum, nu mai puteam fi concurent, am fost de prea multe ori. Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.